Stimați spectatori, bună ziua! Ne numim Svetlana Kartavchenko Și Crămceanicov Alexandru și ne întâlnim iarăși cu dumneavoastră la emisiunea Viața oamenilor iluștri. Am invitat un grup de savanți de la Academia de Științe a Republicii Moldova, care vă vor răspunde cu plăcere la întrebările adresate de către dumneavoastră. Vă prezentăm. Valeriu Chistol, doctor în științe filozofice, mare cercetător și admirator al vieții și activității lui Dimitrie Cantemir. Cernei Darea, doctor în politologie. Paiu Tatiana, doctor habilitat în filozofie. Danilova Oxana, doctor în științe filozofice. Kuznetsova Arina, membru corespondent al Academiei de Științe din Berlin. Jomiga Jana, rector, Universitatea de Stat Alecul Rusov, doctor în filozofie. Adrențova Ludmila, doctor habilitat în filozofie. Astăzi vom discuta despre personalitatea acelui om căruia i s-a spus rege între filozofi și filozof între regi. Stimați telespectatori, emisiunea noastră se desfășoară în direct. Puteți să ne contactați la numărul de telefon 0299 403 06 sau 0299 405 59. Bine ați venit în studioul nostru, dragi invitați. Aș dori să începem discuția cu informații despre familia Cantemirianilor. Poftim, domnule Chistol, vă oferim cuvântul. Stimați telespectatori, e laudabil faptul că tot mai mulți oameni se interesează astăzi de viața și activitatea marelui om de cultură și știință Dimitrie Cantemir. Dimitrie Cantemir s-a născut la 26 octombrie 1673. Tatăl său, Constantin Cantemir, provenea dintr-o familie răzdășească de sudul Basarabiei. Mama lui Dimitrie Cantemir, Ana Bătnaș, era dintr-o familie boierească și avea o cultură aleasă. Spune că anume datorită mamei sale, care a știut să-și educe copiii cu dragoste de carte, cultură și de tot ceea ce e frumos, Dimitrie Cantemir a ajuns să fie pe fundalul științei și culturii universale o personalitate remarcabilă. Aveți perfectă dreptate. În acest scop, adică pentru a avea o cunoștință mai profundă, primele studii făcute cu un dascăl savant din Grecia, Ieremia Cacavelas, de la care Dimitrie Cantemir a căpătat cunoștințele de cultura antică. Scuzați-mă, domnule Chistol, avem o întrebare de la un spectator. Mă numesc Vântor Alina și sunt din Bălți. Știți că aveți o emisiune extraordinară. Vă mulțumesc mult. Aș vrea să mă refer la perioada aflării lui Dimitrie Cantemir, la partea otomană. Mulțumesc. Domnișoară Darea, vă rog să răspundeți la această solicitare. Cu plăcere, pentru ca domnitorul Constantin Cantemir să fie credincios porții otomane, să plătească la timp birurile, turcii cer voievodului Moldovei să-și trimită fiul de 15 ani ca ostatec la Constantinopol. Aici, el își continue studiile la Academia Greacă a Patriarhiei. Printre profesorii lui au fost oameni culți care trecuseră pe școlile umaniste ale Italiei. Tânăr Cantemir este însetat de știință și de aceea se aprofundează nu numai în studiul culturii popoarelor orientale. Mai mult decât atât, el intră în contact cu diferiți cărturari în lumea musulmană. Învață limba turcă, arabă, persană. Se întoarce în Moldova abia în 1691, cu 2 ani înainte de moartea tatălui său. Stimați telespectatori și spectatori, vă oferim o scenetă Dimitrie Cantemir, ostatig la turci. În anul 1688, Constantin Vodă Cantemir îl trimite ostatig la curtea sultanului din Istanbul pentru a garanta porții pe fiul său, Dimitrie, care abia împlinise 15 ani. Bătrânul voievod l-a chemat la el și a zis: Fiul meu, vremurile se țes tot mai neprielnice nouă și norodului nostru. N-avem niciun sprijin la împărăție. Am hotărât să te trimit la poartă. Tată, a izbucnit Dimitrie, cu ce ți-am greșit? Știi că țin eu la tine, Dimitrie dragă, de aceea te trimit anume pe tine. Ești mai luminat la minte și mai cumpătat. Dimitrie îngenunchează înaintea tatălui său, care rostește grav și rar: Te blagoslovesc, Dimitrie, fiul meu.
să ții fruntea sus și să nu uiți că Domnul ține cu cei curajoși, înțelepți și îngăduitori. Trăind în străini, vei învăța să iubești și mai mult pe ei tăi, să înveți graiul dușmanului ca să-l cunoști mai bine, să fii mai viclean decât el și dacă te vor ajuta cărțile, mai înțelept decât acesta. Să nu ai altă patimă decât cea a cărților. Să știi că acolo nu aperi părintele, ci țara. Și acum ridică-te să te sărut și să pornim cu dreptul să fie într-un ceas bun. Așa, într-o zi, Dumitrie Cantemir luă drumul Istanbulului. Se presupune că în acest timp, Dumitrie Cantemir începe să se ocupe de cercetarea culturii poporului său. Domnișoara Andreițova, vă rog. Într-adevăr, el studiază atent modul de viață al populației, adună date prețioase referitoare la obiceiurile strămoșești, așezămintele de stat, ascultă câncile și poveștile populare, șerște letopisețele, cercetează monumentele de artă, ruinele vechilor cetăți și arhitectura lor, studiază natura și bogățiile țării, studiază istoria limbii române. Iar acum avem o pauză muzicală. Voce Zgureanu Valentina. din ea. Hai să ne adunăm, să ne adunăm, să ne adunăm la vatra părintească, amintim să depănăm, să depănăm de cum era cândva. Dorul de părinți să renăm cu o lăutărească, cu o dragoste de neam să-i pomenim pe ai noștri străbuni. Știe codrul, știe neamul, de ești bogator, de ești om sărac, bună-i credința și omenia, în rostul vieții cu adevărat.